Suntem în Pennsylvania, State Unite Americii, în ziua de 28 martie 1979, la ora 4 dimineața. Toată lumea doarme liniștită, neavând cum să știe că la baza nucleară Three Mile Island tocmai avea loc evenimentul care va schimba istoria Statelor Unite ale Americii. Faptul care duce la producerea evenimentului este o reacție în lanț. Componente cu defecțiuni, personal care nu era instruit cum trebuie, planuri făcute prost, toate înlănțuite una după alta până când se produce cataclismul. Înainte de a începe, dăm timpul înapoi 11 ore pentru a înțelege de ce s-a întâmplat accidentul. Operatorii care lucrau la baza nucleară încercau să remedieze blocajul uneia dintre cele 8 șlefuitoare de condus, folosind filtrele din rășină care aveau ca sarcină să curețe apa din bucla secundară, ele fiind special concepute pentru oprirea impurităților din generatoare și astfel micșorau roaderea pe partea secundară. În situații asemănătoare, precedente, filtrele din rășină, oamenii și-au dat seama că sunt cea mai bună soluție pentru rezolvarea oricărui blocaj. Dar nu și de această dată. Ceva nu a mers. Cum oamenii încearcă și procedura nu funcționează, încep să se gândească la altă alternativă pentru îndepărtarea blocajului. Soluția la care ajung este suflarea de aer comprimat în apă, oferind mai multă putere apei pentru a îndepărta blocajul. Și au reușit. Însă, o mică parte din apă intră și unde nu trebuie, într-o conductă de aer a instrumentului. Acesta este primul eveniment care pornește drumul spre dezastrul de câteva ore mai târziu. Apa, odată ajunsă în conducta de aer, face pompele de apă pentru alimentare, de condens și de amplificarea condensului să se oprească și să declanșeze turbina. Pompele pentru alimentarea apei fiind închise, însemna că generatoarele de abur nu mai primesc apă. Transferul de căldură din sistemul de răcire al reactorului este redus drastic și temperatura e în creștere. Lichidul de răcire se întinde până la presurizatorul, rezervorul care face parte din sistemul de răcire al reactorului primar, menținând presiunea corespunzătoare în sistem. Însă, ajungând acolo, comprimă bula de abur în partea de sus. Atunci când presiunea sistemului de răcire al reactorului ajunge la 155,5 bari, supapa de siguranță se deschide. Deschiderea face ca aburul să fie eliberat prin conductele care duc spre rezervorul de scurgere al lichidului de răcire al reactorului. În tot acest timp, presiunea crește. Reactorul urmează să declanșeze automat tijele de control, acestea cad în miez și opresc reacția nucleară în lanț, lucru care oprește căldura generată de fisiune momentan. Reactorul nu se oprește din generarea căldurii de degradare și pentru că aburul nu mai era utilizat de turbină, plus adăugând faptul că generatoarele de abur nu mai erau alimentate, îndepărtarea căldurii din bula primară de apă a reactorului se limitează la aburirea cantității mici de apă rămase în partea secundară a generatoarelor de abur către condensator. Trei pompe pentru alimentarea cu apă se deschid automat și doar unul dintre operatorii care lucra atunci în tură observă că pompele merg, dar observă degeaba. Pentru că operatorii n-au primit niciun instructaj adecvat al tuturor aparatelor din centrala nucleară, operatorul cu pricina a văzut și nu știe ce vede, trebuia să-și dea seama că una dintre supapele de blocare este închisă în fiecare dintre cele două linii care alimentau de urgență. Ceea ce însemna pentru cineva antrenat că ambele generatoare cu abur nu primesc apă din conductele de urgență. Mai târziu, oficialii de la Comisia de Reglementare Nucleară au spus că, având în vedere supapele de blocare închise, sistemul nu avea cum să pompeze apa. Închiderea lor a fost primul factor major care a dus la accident. Imediat după ce reactorul a fost declanșat, sistemul secundar a funcționat așa cum era proiectat, rezultând într-o contracție a lichidului de răcire primar. Și asta a însemnat că nivelul presurizatorului și al presiunii sunt în scădere. Conform modului în care funcționa echipamentul, energia electrică s-a închis automat, energia care alimenta selenoidul PORV al supapei de siguranță acționată cu pilot, doar că supapa de siguranță era încă deschisă, elibera în continuare apă de răcire. Cum a apărut această greșeală? Investigațiile au arătat că nu există niciun indiciu evident care să arate poziția supapei. Era deschisă, doar că operatorilor nu li s-a explicat niciodată cum să citească acest lucru. Nu înțelegeau ce văd pe panoul care era localizat în spatele panoului de instrumente, care mai era și înalt de 2 metri. Așa că au presupus că lampa stinsă înseamnă că și supapa era închisă. Multe ori au presupus acest lucru greșit. Iar timpul pe care l-aveau la dispoziție era de secunde. Doar după câteva asemenea unități de timp
fără semnificație, a început ceea ce avea să devină curând un dezastru. Apa din presurizator creștea. Porvul era blocat deschis, lichidul care răcea se pierdea și nu răcea în RCS, iar acest procedeu se numește accident de pierdere a lichidului de răcire sau prescurtat LOCA. În mod normal, atunci când operatorii aveau de-a face cu LOCA, ei se așteptau la scăderi de presiune la nivelul presurizatorului. Doar că procedurile făcute ca la carte nu mergeau în situația dată, pentru că parametrii mergeau în direcțiile opuse. Nivelul apei din presurizator creștea, pentru că aburul era pierdut prin porful blocat, ceea ce făcea ca presiunea din presurizator să scadă din cauza stocului pierdut. Astfel, apa din bucla de răcire a intrat și a creat o bulă de abur în partea de sus a vasului reactorului, care era sub presiune. În acest moment, operatorii erau pierduți. Nu înțelegeau ce se întâmplă, bula de abur nu era ceva ce puteau vedea pe vreun aparat și nici n-au fost antrenați pentru astfel de cazuri. Ei nu-și dădeau seama că au de-a face cu un accident LOCA și au luat deciziile opuse a ceea ce trebuiau să facă. Au închis pompele care răceau în miezul de urgență. Acestea porniseră automat după ce supapa de siguranță se blocase și lichidul de răcire a început să scape în miez, am zis mai devreme. Toate aceste decizii au dus la supraumplerea sistemului. Alarma se dă la ora 4:11 dimineața, aceasta este declanșată de umplerea rezervorului clădirii de izolare, alarma și temperaturile cresc îngrijorător de mult în clădirea de izolare și demonstrează clar că un accident în procedeul de lichid pentru răcire are loc. 4 minute mai târziu, diafragma de evacuare care aparținea de rezervorul de descărcare a presurizatorului crapă, se despică și lichidul radioactiv se scurge în afara rezervorului principal până când pompele sunt închise în sfârșit la ora 4:39 de minute. La ora 5:20, cele 4 pompe de răcire care aparțineau reactorului au început să se roadă din cauza bulelor formate din abur și apă care treceau prin ele. Operatorii închid cele 4 pompe și în timp ce apa încetează să mai curgă, cantitatea aburului crește atât de mult încât la ora 6 dimineața miezul reactorului este expus. Temperaturile cresc alarmant și are loc o reacție între aburul din miez și placarea barei de combustibil nuclear. Învelișul barei, de la temperaturile înalte, se topește, odată cu asta și pereții de combustibil. La ora 6 dimineața, turele de operatori se schimbă și unul dintre cei care tocmai a ajuns la muncă vede că temperatura este mult prea ridicată și închide aerisirea lichidului de răcire prea târziu. 120.000 de litri din lichidul de răcire s-au scurs în bucla primară. Alarmele de radiații se activează și ele prea târziu, adică abia atunci când apa contaminată își face drum până la detectoare, la ora 6:45. Clădirea generală de izolare avea de-a face cu o contaminare gravă. La 6:56, un șir de anunțuri încep să aibă loc. Unul dintre supraveghetorii fabricii anunță o urgență în zona șantierului. Managerul stației, Gary Miller, anunță următorul o urgență. Metropolitan Edison dă știrea mai departe, până când guvernatorul Richard Thornbaugh anunță zona. Nici operatorii nu știau exact ce s-a întâmplat. Oficialii vin cu declarații contradictorii în presă. Unul a spus că există o liberare mică de radiații, altul spune că nu a existat deloc. Aparatele care citeau radiații arătau într-adevăr că există scurgeri, dar spuneau că sunt temporare și n-aveau cum să afecteze locuitorii. Oficialilor de stat nu le-au convenit faptul că nu au fost informați din timp pentru a reuși să scoată aburul și erau siguri că încercau să ascundă cât de grav a fost de fapt accidentul. Așa că se apelează la Comisia de Reglementare Nucleară. Președintele și comisarul acesteia spune că este motiv de îngrijorare, dar nu de alarmă. Dă vestea mai departe până la Casa Albă, care nu era oricum pregătită pentru astfel de situații, astfel că nu se ordonează evacuări în zonele apropiate stației nucleare. În 2009, Gilinski, de la Comisia de Reglementare Nucleară, spune într-un interviu că doar după 5 săptămâni află faptul că operatorii reactorului au măsurat temperaturile combustibilului aproape de punctul de topire. După 7 ore de când tot acest calvar începuse, se ia decizia că apă nouă trebuie să fie introdusă în bucla primară și supapa de siguranță de rezervă este deschisă pentru ca presiunea să scadă. După alte 16 ore, pornesc și pompele din bucla primară, iar temperatura începe să scadă, deși o mare parte din nucleu este topit. 3 zile de la accident, operatorii se confruntă cu o nouă provocare. Se pare că bula de hidrogen a fost descoperită în cupola vasului care se afla sub presiune și tuturor le era frică de explozie de hidrogen care ar fi distrus vasul sub presiune și ar fi eliberat în atmosferă materialul radioactiv într-o cantitate letală pentru mii și mii de oameni. Măsurile pentru reducerea bulei au fost luate și curând aburul și hidrogenul sunt scoase din reactor.
altă decizie greșită. Scoaterea lor se face atunci când supapa de siguranță era încă blocată pe deschis, așa că lichidul de răcire primar împreună cu combustibilul sunt eliberate și ajung în clădirea auxiliară care se afla în afara zonei de izolare. Alarmele de radiații care au sunat într-un sfârșit au arătat asta, dar nu s-a raportat nicio cantitate mare de contaminare radioactivă care să fi fost provocată de accident. A existat, dar nu suficient încât să provoace rău celor 2 milioane de locuitori din împrejurimi. La sfârșitul zilei în care accidentul s-a produs, Agenția pentru Protecția Mediului din America a început o investigație pentru a descoperi nivelul contaminării. La început, cercetătorii au luat mostre zilnice din cele 3 stații care se aflau aproape de fabrică și a urmat ca până în 3 aprilie cercetările să fie extinse la 31 de stații. Analizele au venit înapoi și rezultatul a fost ok. Nu au descoperit o contaminare care să pună în pericol viața oamenilor. Agenția nu a găsit apă contaminată, așa că nivelurile de radiații beta n-au fost incluse. Colegiul Dickinson, care era în apropiere, avea aparate pentru monitorizarea radiațiilor și au pornit și ei câteva cercetări. Rezultatele de asemenea n-au fost îngrijorătoare. Erau emisii de radioactivitate, dar nu crescute, nu destul încât să facă rău evident. Datele oficiale oferite publicului în 1979 spuneau că emisiile totale de radioactivitate care au fost eliberate erau într-o proporție mică și se estima că nu existau probleme grave care să apară, deci același lucru ca mai devreme. Mai târziu s-a aflat că baza nucleară a avut o avarie serioasă, jumătate de miez topit, aproape toată placarea barelor de combustibil distrusă și 20 de tone de uraniu scurs la fundul vasului sub presiune, deci lucrurile nu erau chiar lapte și miere, cum se spunea în presă, dar oamenii nu au fost afectați. Au existat și grupuri independente care au contrazis așa zise cercetări și oameni precum Arne Gunderson, care a fost director executiv al industriei nucleare, a ieșit în față și a spus că situația era mult mai gravă decât prezentată în media. Conform lui, pe 28 martie 1979, la ora 2, o explozie despre care nu s-a vorbit a fost cea care a cauzat un nivel de radiații de cel puțin 7 ori mai mari decât limitele normale. După ce au trecut 28 de ore de la accident, a avut loc o conferință de presă unde locotenentul guvernatorului William Scranton al III-lea a spus că proprietarul uzinei asigură statul că totul este sub control. Se pare că nu era chiar așa, pentru că același om a spus câteva ore că problema era mult mai complexă. Mai multe măsuri de siguranță au fost luate, așa cum ar fi închiderea școlilor, fermierii erau rugați să-și țină animale sub acoperișuri, zonele apropiate de baza nucleară au fost evacuate și în câteva zile 140.000 de oameni au părăsit zona. Anchetele desfășurate după accident au fost numeroase și s-au întins pe timp de mai mulți ani, majoritatea oficiale venind cu același rezultat. Agențiile responsabile au fost grav criticate pentru lipsa de instructaj făcută, pentru atitudinea greșită în fața accidentului, lipsa de comunicare, managementul defectuos și se cereau schimburi în toate părțile, de la cine conducea până la cine scria regulile care trebuiau oricum reînnoite. Accidentul Three Mile Island a schimbat drumul dezvoltării energiei nucleare. Numărul reactoarelor construite în America a scăzut și 51 care erau inițial programate pentru construire au fost anulate. Odată cu dezastrul de la Chernobyl din 86, numărul centralelor nucleare s-a diminuat semnificativ în întreaga lume. Planul inițial era ca reactorul să fie reparat, pus din nou în funcțiune, dar pagubele unității 2 erau prea mari. Așa că este închis. În 79 pornește o curățare majoră, terminată doar în 1993. Se estimează că daunele materiale care au fost provocate de acest accident au ajuns în valoare de peste 2,4 miliarde de dolari. Curățarea de la locul accidentului însemna că șantierul trebuie decontaminat, materialele radioactive îndepărtate, 150 de tone de epave radioactive au fost transportate în Idaho, unde sunt depozitate de Laboratorul Național de Inginerie al Departamentului de Energie. Contaminarea radioactivă nu este ceva de care se scapă ușor, prin apă ea s-a absorbit în marea majoritate a betonului din acea zonă și a fost lăsată acolo pentru că nu emana o doză îngrijorătoare de radiații. Deși acestea nu au provocat morți oficiale, un articol de cercetare care a fost revizuit de doctorul Stephen Wing a arătat că între 79 și 85 numărul oamenilor care sufereau de cancer a crescut. El a spus că agenția nucleară a publicat informații ușor false și că în realitate contaminarea a fost mai puternică decât declarată în media. Pe lângă numeroasele anchete pe care The Three Mile Island le-a provocat, a fost și evenimentul care a dat startul protestelor antinucleare în America. Cel mai numeros protest de acest fel a fost în septembrie 79 în New York cu 200.000 de participanți. În 81, grupurile de cetățeni au câștigat un proces împotriva centralei Three Mile Island și printr-o înțelegere extrajudiciară au câștigat suma de 25 de milioane de dolari, o parte folosită pentru finanțarea Fondului de Sănătate Publică.
Doi ani mai târziu, compania Metropolitan Ed, care se ocupa de Three Mile Island, a fost găsită vinovată pentru falsificarea datelor prezentate și a plătit o amendă în valoare de $45,000, dar a creat și un fond de $1,000,000 care avea să ajute la planificarea situațiilor din jurul bazelor nucleare. Președintele Three Mile Island a spus că împreună cu asiguratorii au plătit pentru pagubele provocate cel puțin $82,000,000 public, care trebuiau să acopere pierderea afacerilor din zonă, analizele de sănătate, cheltuielile pentru evacuări și mutatul oamenilor din zonă. Astăzi, unitatea 1, cea care nu a fost implicată în accident, este deținută de compania Exelon Nuclear. În 82 s-a încercat închiderea unității 1, dar în 85 și-a reluat activitatea. Proprietarul companiei a vrut să păstreze unitatea pe termen lung și a primit o licență de funcționare până în aprilie 2034. Planul lui nu a funcționat. Din cauza presiunii financiare, unitatea 1 a fost închisă cel mai probabil definitiv pe 20 septembrie 2019. Pe 4 mai 2022, Netflix a lansat o serie inspirată de acest accident, numită Meltdown de Three Mile Island, care spune povestea din interior și explică lanțul evenimentelor care a produs accidentul. Americanii au învățat din greșeli și după acest accident au fost schimbate multe reguli privind funcționarea energiei nucleare. Operatorii au fost instruiți și trecuți prin teste anual, normele de siguranță au fost sporite, controlele efectuate la perioade scurte de timp și echipamentul este schimbat în caz de uzură. Accidentul a fost o lecție dură dată companiilor care dețin baze nucleare și oferă un exemplu de cum să nu gestionezi o situație pentru viitor.